lași foca? Da, bine, mă, uite. Iuai, da mi-aș un cap în Ce zehelieță, se apropie ca un vis, slobozit din paradis. Ești ca un salut. Bună. Bună, sunt aici ca să vă fac controlul anual. Stai așa nebună, lasă-mă să te privesc. De când e așa? Dintotdeauna treci peste. Da, poți să treci peste. Sau îți place de desubt? Da, ultimele lui rezultate nu arată prea bine. Spre deosebire de tine. Focă, ești ca părul de pe Ha? În plus! Nu fi trist că ești urât și puți. Rămâne între noi că plătești să Putem să începem. Da, iubită mică, ignoră-l pe figurant. De când s-a pensionat nu mai e interesant. Ce trebuie să facem? E simplu, trebuie doar să vă scanez. Scanează-mă tot. Fii rea, infraroșează-mă. Stai nemișcat. Sexy time. Mersi. Plăcerea e de partea ta. Dar ce faci după? Iese cu mine la un nectar de caise, cu sirop șergente de fantezii și vise. Scuză-l, așa e el, ca un supozitor în ureche. Bun, eu am cam terminat. Prematuro. Trebuie să plec. Nu. Putem fi singuri și aici. Focă, jetocianic. Mo, du-te a doua pătură. De ce? Că mă lași cam rece. Ai dispărut, mă ceafă lată. Îngropați-aș destinul borhot. Nu vă certați, putem găsi o soluție. Este destul pentru amândoi. Să stingem puțin lumina, poate ar fi mai romantic. Focă lumina. Acolo, da. Wow, ce sfârcuri ferme. Sexy time.